este Lucian Oancea, sunt colecționar de afișe originale de cinema. În 1957, Ion Popescu Gopo ia premiul cel mare, cel mai important premiu din cinematografia europeană, la Cannes. Vine premiul ăsta, apropo, nu se aștepta nimeni, Gopo nu era la Cannes. Exista un reprezentant al României, dar nu era pregătită chestia, bă frate, umflăm potul. Am găsit afișul, pictura originală care a stat la baza afișului de la Maria Mirabel. Este o pictură de Albin Stănescu, firește. Da. Am găsit-o în atelierul lui și el practic devine un star. Mă, dar un star de ăsta total inatacabil. De Maestru Puiumanu ați auzit? De cine? Maestru Puiumanu. Ok, revista cutezătorii vă spune ceva. Da. Maestru Puiumanu a plinit 95 de ani. Este editoarea de la ea a făcut minunea. Tocmai a terminat pilotul de pe Dunăre. Romanul lui Jules Verne. Prima ecranizare în bandă desenată, ever. Bineînțeles, trebuie să-i mulțumesc maestrului Manu. Bunicul meu a fost anticar, bunicul meu a fost soldat, bunicul meu a fost patron de firmă de încărcat sifoane. Și până la urmă a ajuns pictor profesionist angajat la România Film. Din păcate nu l-am cunoscut, dar am cunoscut pe bunicul meu spiritual, pe maestru Puiumanu. Vă mulțumesc foarte mult că existați. Mersi mult. Pe noi ne-ar interesa ca națiune să-l asociem pe Gopo cu noi. Eu sunt colecționar de afișe. Și în mod special încerc să aduc afișe românești din țări străine. Plus să se mai recupereze ce se mai poate recupera din România. Șase. În principal ai câțiva cu care te înțelegi mai bine. Și de obicei faci un tur, treci pe la cei pe care îi cunoști. Aoleu. Merg 50 toate? Bineînțeles, ai întotdeauna și surprize la alții, da? Pe care știi locurile unde e ceva fain, te oprești prima dată pe la ei. O singură dată am bătut 16 km ca să iau o carte la preț dublu față de cât eram dispus să dau. Toate bune. Și mersi mult că m-ai ajutat. Opa! Am să pun un lacăt la inima mea, să iubirea să-i nu mai vreau de dragoste sau. Povestea pornește așa. Bunicul meu a fost anticar și a venit al doilea război mondial. A revenit în România și a reluat activitatea de anticar pentru că a fost declarat inapт pentru serviciu combatant și bunicul a devenit angajatul România Film. Era cel care făcea afișele mari de 6 pe 4 metri la cinematograf. Și după aceea, peste timp eu am devenit anticar. Și după aceea am avut rețea de anticariate la Galați. Și aici în București? Aici urmează. În momentul de față am afișe câteva mii de bucăți, nu doar afișe de cinema, mii de bucăți în general afișe, care sunt programate pentru următorii 2 ani, deci în 2 ani să mă ocup de ele. Problema a fost spațiul ăsta.
Așa. Aici, așa de aici. 6 și 10. 8 metri până aici. Ce face festivalul de comedie? Șampanie, pur plezier. Cu doamna Moscu tu ai vorbit. Președinta Fundației Gopo, nepoata lui domnul Gopo. Eu aș zice să ai și niște lucruri inedite pe lângă ce aduc eu, whatever. Ea mai are desene originale Gopo. Viața de anticar e faină. În momentul când o ai treaba organizată. Vreau să mă anunț cam ce buget am eu pentru un ramat afiș, atât tot. Bine, să-mi fac calculele și pentru Bostan? Trebuie să fie numele filmului acolo, trebuie să fie numele lui Gopo, film regizat de Gopo, film realizat de Gopo. Și poate să-ți spună Ciubi cum a fost la Maria Mirabela. Problema ta este să te hotărăști împreună cu mine asupra unui film și să faci totuși un afiș care să aibă totuși o legătură. Pentru filmul respectiv. Da, exact. Deci afiș pentru filmul respectiv. Da. Ok, păi zi așa. Și ori îl faci manual, ori îl faci hibrid, ori îl faci ceva. Cred că o să fac manual ca să prind atmosfera asta de vechi. Și vrei să faci o expoziție? Vreau să fac o expoziție, vreau să fac inclusiv o carte și o carte care să nu fie doar în limba română. Dacă vrei să vorbești înainte de Gopo, poți să vorbesc câteva cuvinte despre Gopo. Ăsta este afișul original la pelicula lui Gopo, comedie fantastică. Ceva dacă fac o poză, nu? Dem Rădulescu este un android care vine pe Pământ să studieze un nou mijloc de transport prin spațiu făcut de oameni. Și la sfârșit el recunoaște că este robot. Și spune unei domnișoare, dar doamnă, eu sunt doar un robot. Fază la care doamna îi răspunde, ei, și în ziua de astăzi toți suntem roboți. Gândiți-vă, un film făcut la mijlocul anilor 70, iar replica, în opinia mea, e valabilă și în ziua de astăzi. În mijlocul anilor 80, Gopo mai face un film, tot cu un robot, dar un alt gen de robot. Ce este foarte interesant, este o scenă care s-a filmat destul de greu, în care acest robot, care este o păpușă de lemn, da? Pe care o poți mișca, dar încet, încet de tot, da? Cântă la pian vreo 3 minute. De mitul lui Faust, cred că toată lumea a auzit, da? Mitul lui Faust, firește, făcut de Goethe, da? Ion Popescu Gopo a fost și el interesat de mitul lui Faust și a făcut propria lui versiune la Faust 20. Iugoslavia au pus 3 filme de mediu metraj, dintre care primul este, din acest calup, este Fetița mincinoasă al lui Ion Popescu Gopo și au făcut un afiș special. Din Iugoslavia am reușit să găsesc afișul acesta.
Eu sunt colecționar de afișe. De exemplu, când el moare în 89, el deja lucra la următoarea sa peliculă, care niciodată n-a fost finalizată, Sta împățit. Face continuarea de la Maria Mirabela în Tranzistoria, premieră la sfârșitul primăverii, tot coproducție română-sovietică, tot film cu actori. Bun, numele meu este Lucian Oancea, sunt un pic de strateg în cadrul centenarului Gopo. Anul ăsta se împlinesc 100 de ani de la nașterea marelui regizor. Vă mulțumesc că ați venit atât de mulți, nu mă așteptam la acest moment special. Dacă ați văzut, la intrare este o expoziție de afișe originale Gopo. Vă mulțumesc foarte mult și vă mai aștept la cât mai multe evenimente în lumea minunată a cinematografiei. Poftiți, vizionați astăzi Gopo! La Târgu Gaudeamus va fi cartea prezentă. Am găsit în Belgia un bilet, deci un bilet e așa mare, se rupea o bucată când ajungeai la Praga, o bucată la Viena și în spate, cupoane, da, și în spate e scris clar, dacă avionul aterizează într-un câmp sau nu ajunge la destinație, e responsabilitatea ta să te duci până la destinația finală. Trebuie cumpănit. Accentul este pe români, dar dacă, de exemplu, mai bag 2 francezi și 2 americani și asta îmi ridică, în loc de 5.000 de oameni, am 10.000 care vin, sunt foarte mulțumit. Băi, apucă-te și organizează. Eu îți dau spațiu, tu organizează. Eu nu mă pricep. Vine Dodo, te ia și o să mă luați pe mine de la Zoia, Cosmodemianskaya, școala centrală. Tu ce băuși? Miroși frumos aici, cafea. Mestecași cafea? Nu, bomboane de cafea. Ah, ok, că miroase bine. Da, deci îmi pare efectiv rău dacă mă toate cele bune, sănătate, la revedere! Adică trebuie să fie ceva mai greu aici, nu? Mai jos, mai jos. Ghinion. Mai jos e prea sus. Ai patentul ciocanul ceva? Eu le aveam, acum nu le mai am. Ia vezi. Da. E relativ. Lasă, prea. O distanță mai... Lasă că e bine, e foarte bine. Mitila Mihaescu este unul dintre acești minunați artiști care au realizat acest lucru într-un mod foarte puternic, foarte intens, cu temeinicie, în perioade în care poate și părinții dumneavoastră erau copii și citau revistele ilustrate de Mitila și Viorel am descoperit în istorie acolo. Desenul se poate vedea. Am scos o carte pe care am prelansat-o ieri și o să o lansăm sâmbătă. Următorul proiect și sper ca domnul Tița să-mi dea din nou o mână de ajutor, la fel colegii care m-au ajutat la volumul referitor la domnul Tănase. E în plan unul despre contribuția lor la banda desenată. De asemenea, vă invit în sala cealaltă să vedeți câteva secrete din domeniul desenat.
Vrem să fie pilotul de pe Dunăre, nu doar pe Dunăre, nu doar la Gaudeamus, să fie prezent în toate librările din România, pentru că proiectele indie, pe care eu le respect și îmi plac atât de mult, sunt interesante, dar câteva sute de exemplare în câțiva ani nu este același lucru ca un șoc când ajung 2000 de exemplare în 2000 de librării din România. Andrei. Ce faci, mă, drăguțo? Mulțumim! Așa, vreau să-ți spun ceva ca să fii informată. Un regizor de film documentar face un film despre pasiunea mea cu afișele. Și bineînțeles apare și afișele de GoPro, chestii, trebuie să te socoteli. Bună seara, doamnelor! Bună seara, domnilor! Dragi invitați, bine ați venit la Gala Premiilor Uniunii Cineaștilor din România, ediția 2023. Domnul general, eu mă mai duc în față să-i urgesc pe ăștia, că poate mă duc în față să-i aștept pe Bălan, pe ăștia, că poate nu știu sală, știți? Pe domnul general Radu Teodorul știi? L-ai văzut? E aici. De 30 de ani nu faceți decât argumentați. Acum încercăm să mâna pe Geomac. Înțelegeți? Așa ar trebui. Așa ar trebui. Așa ar trebui. Așa este. Asta e o lecție care trebuie învățată, că până nu lupți pentru dreptul tău, nu-l vei avea niciodată. Până nu lupți pentru dreptul tău, nu-l vei avea niciodată sau prețui. Trebuie să lupți ca să simți că ai ceva. Asta e teoria. Da. Adevărul practic. Păi practica vine jandarmul și mă bate, dar nu vorbesc singur de o săptămână. Am pățit. Dar încercăm. Mulțumim mult, domnul general. Mulțumim mult, domnul general. Un afiș pictat trebuie să scrie clar GoPro, adică film realizat de GoPro, regizat de GoPro, nu mă interesează, povestea dragostei și să fac o pictură cu ceea ce l-a marcat pe el și, cum să spun eu, e privirea unui om care își privește după 50 de ani de acum aproape 50 de ani, își privește din nou o chestie la care el a lucrat. Da, știi că eu am idei puține, dar proaste, da, și mai greșesc și eu. Bine, mersi mult. Trebuie să vezi diferența dintre ce înseamnă Băi, Lucian, te rog eu frumos, să nu filmezi de aici. De ce? Uite, nu vreau eu să filmezi tu aici. Poți să militezi poziții. Dar nu poți să filmezi. De ce? Pentru că să lucrările alte oameni. Bă, fii atent, că aici e mulți de cei... Bă, vorbești cu cine dorești tu, nu cu mine. Ai înțeles? Stimate domnule.
În orice expoziție trebuie să ai un acces. Da, i-am spus domnului și nu vreau să mă cer. Așa, da? Poți să-ți iei lucrările la pătrâni. Nu mă deranjează. Vreau să-mi iau lucrările. Deci, l-ai spus și ieri. Da. Care e problema? Îți pare că nu mai ai bun simț? Pentru ce s-a Nu mai ai educație? Da, nu ți se pare că tu nu ai educație? Ți se pare că ai educație? De ce? Te întreb. Dar cum îți permiți tu să spui acest lucru? Este expoziția ta? Ai adus 3 exponate, da? 3 exponate. Te rog frumos. O să ne refer luni când îmi iau exponatele și eu în viața vieții mele eu nu vreau să mai am de-a măși. Nu, cu atât mai mult. Poți să vizitezi, nu poți să filmezi. Deci mă dă drag. De ce? Cum îți permiți să o faci până la mine? Pentru că asta ești. De ce? Expoziția ta? Asta este expoziția ta. Asta este o instituție publică. Dacă n-ai aflat. Asta nici tu să filmezi lângă orațiunile. Cine ești? Dar cine e? Eu stăteam în... Da, orațiunile nu închide așa. Hai, dă-n! Hai, dă în mine, mă! Că ăsta este nivelul tău! Dă în mine, mă! Cine ești tu, mă? Cine ești tu? Cine ești tu, mă? Mă dai tu pe mine afară din Biblioteca Națională? Dar cine ești tu, mă? Hai, cheamă! Hai, mă! Hai, dă! Hai, mă, că ești mic, mă! Mic! Piticule! Ești mic! Caracter mic! Îmi prezint scuze, n-am vrut... Vă cunosc pe dumneavoastră, da, îmi prezint scuze, n-am vrut să fie incidentul ăsta, din păcate... Mă duc într-un atelier de pictură, un autor. Și bineînțeles, văd pânze, văd diverse chestii complicate, nicio problemă. Și undeva avea reciclabile, adică lucruri care urma să mai le folosesc. Știi ce am găsit acolo? Ce? Încă un proiect de afiș la răzbunarea lui Sergiu Nicolaescu. Nici nu știu autorul. Îți trimit poza. Poate să-l identific eu, da. Mi se pare, dar parcă nu e mâna lui Pompiliu. Dacă îmi trimiți poza, îți spun. Da? Știu pe afișiștii din epoca respectivă, da. Da? Mersi mult. Și scuze că te-am reținut. Sper că nu prea mult. Nu, e. Mersi mult. 100 de artiști români și străini contemporani privesc o peliculă și fac un afiș în viziunea lor după 40-50 de ani de când s-a făcut pelicula, referitor la chestia aia. Singurele două condiții: să fie titlul filmului pe pictură și să rămână ție. Uite, promit că nu rămâne mie, e bine așa? Nu era greu de dedus. Nu rămân mie. Deci aș vrea la un muzeu să ajungă și să fie o sală în care ele să fie în circuit. Și mă gândesc la muzeul de artă vizuală ăla de la Galați, care îl fac eu. Fugiți! Mersi mult! Unul dintre rolurile garajului este bafi și spațiul de depozitare. Din cauza asta vreau să termin cu praful și după ce se pune sigilantul și trece perioada aia de maturare a sigilantului, în principiu o să fac o despărțire iarăși aici cu folie. Da, uite, de exemplu, aici lucrarea trebuia să fie gata în septembrie. Mă refer... Și stătea în noiembrie. Da. Astăzi trebuia să dăm sigilantul la ora 5:30 și suntem la ora 6. Da. Vreau să termin boxele. Vreau să termin baia.
Dacă am terminat boxele și baia, nu vreau să mai intre cu praful în partea asta. Hai, pot da pe asta. Dacă vezi că dau eu așa, ți-ai grijă. Sau băieții când pleacă, mă fac mesaj pe la o stație de metrou? Da, eu zic că da. Robert, poți să lași pe domnul la o stație de metrou? Că tu mergi către Craiova, nu? De aici mergem la Verona, la Cărturești Verona. Și Dodo? Cred că merge și Dodo. Să vedem cum are trenul. Dinescu, bibliofil. Îmi pare bine. Un mare prin. Ți-am văzut albumul și... Care dintre ele? Cel cu Gopo și mi-a plăcut. Putea să fie mai Era bine. cât pe să-l cumpăr. Atât de mult mi-a plăcut. Dodoniță cu banezele desenate. Domnul e sculptor de aici, din Galați. Și aici am făcut cunoștință cu dânsul. Toate cele bune. Ne vedem la Galați, că îmi promite că mă aduce acolo. Pilotul de pe Dunăre. O să vreau să aduc prima ecranizare în bandă desenată la Galați. Vorbim! Mulțumesc! Lucian, ideea e următoarea, că eu nu mă ocup de asta. Eu sunt editor, mă ocup de cărți. Știu chestia asta, dar mai vii și tu cu idei bune și n-ai venit numai o dată cu idei bune. Așa este, știu, doar că n-ai... Știu că... Okay, o să încerc. Și încearcă să-mi faci și mie rost de niște postere. Pe niște postere, am înțeles. Da, Da? ok. Că le mai duc și eu pe afară și prin alte părți. Tot pentru publicitate. Amen. Este o primă lansare care are și o surpriză pentru cei care au curajul la început să cumpere această carte. Este vorba, prin tragere la sorți, veți putea intra în posesia unui desen original realizat de domnul Puiu Manu, care se află în carte pe pagina a doua. Deci veți avea o bucățică originală din această carte în colecția dumneavoastră, probabil pe perete, dacă vă va face plăcerea. Și bineînțeles dacă veți fi acel norocos sau norocoasă. Vă mulțumesc foarte mult! Vă mai așteptăm la următoarele evenimente de la editura DPH și vă așteptăm în această minunată călătorie a colecției BD, care sper ca în următorii 2 ani să depășim numărul 10 și după aceea să vedem unde duce o minunată călătorie. Vă mulțumesc! Frumoase cărți. Foarte frumos. Ți-ai luat? Nu, mi-am luat Grinciu, că e clasic. Nu, dar ți-ai luat Puiu? Nu, nu. Nu ți-l iei? Nu știu.
Nu știu, că am în buget niște cărți. 23 de lei. Da, știu. Grinch e 29. Da. Deci ești Grinch. Da, Am Grinch. înțeles. La Gaudeamus. Locul 7 la general dintre toate cărțile editurii respective la vânzări. Locul 3 la secțiunea ficțiune ale aceeași edituri. Și locul 1 la autori străini, adică nu traduce, la aceeași edituri. Care este numitorul comun? Pilotul de pe Dunăre de Puiul Mare și Dodoniță. Și faptul că astăzi sunt cu dumneavoastră și relansez această carte, care de fapt nu a fost lansată acum 35 de ani, e o plăcere, o bucurie și asociez acestei plăceri și bucuria că îl avem alături pe Vintilă, pe care îl vom sărbători peste câteva zile. Artistului îi place provocarea, da? Nici unul dintre cei doi nu a realizat afiș de film, așa că mi-ar place foarte mult să realizeze un afiș de film la una dintre peliculele lui Gopo, Mihai Caracotea. Mulțumesc! Asta e Marin Duță, am fost la ea acasă la taraful din satul Naipu. Asta a fost un taraf foarte bun, aveau tot timpul nunți, erau celebri în zonă, îi iubeau toate femeile, iubeau românii, cântau la nunți, la tot felul de evenimente. Eu am ajuns la ei prin 2013, îmbătrâniseră, nu mai erau ceruți, deși erau foarte buni în continuare. Stai Caliu cu fiul lui Robert. Caliu e un mare virtuos al violii, a cântat și el cu taraful Păducilor Greșani. Stai în tren, la întoarcerea de la Secunța, de la un festival, pe la 2 noapte, tot la Bosiria. A distrat acolo. Da. Eu l-a dus, am făcut 22 de ore. Și am avut lăutari. Toată noaptea la revagon în restaurant, lăutari, a fost greu. Și era aglomerație. Putea să mai dureze încă zi și nici o noapte. Da, ăsta e Napoleon, care e un țiganul sar. Total, adică ceilalți au învățat să cânte din familie. El e un sălbatec, un tip care nu a învățat să cânte pentru că nici nu știe să cânte. El are un simț fabulos al ritmului și bate în butoi cu ce găsește, cu linguri, cu cheie franceză, cu pietre, cu ce-o fi, cu palmele. Și cântă cu vocea, niște nebunii, niște... De pe unde El e din sud, din Telorman. Aici Caliu adunase niște oameni pe care înainte de concert încerca să-i convingă, să le spună cum să cânte. Și concertele erau total haotice. Eu? Ce cafele? Lucian.
dacă pe mine. Bă, dar ai văzut de mult să scumpi focul la tine. O să ajungă la el. Acum e cine dă eu focul la tine. Asta nu mă zile de mai bine ca unul. A fost el, la unul care te uiți la el, este foarte simplu, dar vezi țigara în mână, cravată, ai un nivel de detaliu ce dacă îl pictezi ajungi să fie foarte mișto, adică poți să scoți niște detalii. Ăsta de unde l-ai luat? Pictat. La fel, avem drepturile de autor de la artist și este unul din modelele ce le-a scos undeva pe anul trecut. Ok. Pilotul de pe Dunăre e practic povestirea unei călătorii care se întâmplă de la Viena până la capătul Dunării, cum ar veni. Da? Și automat Dunărea trecând și pe la noi, Giurgiu, toate celelalte, automat se întâmplă și în România. Chiar dacă sunt personaje românești, dar personajul principal este un bulgar. Știi că am mai vorbit noi acum vreo 6 luni. Când estimezi că devine full-time job? Eu sper anul ăsta care vine. Da? Da. Liber sau nu e liber. Și bineînțeles mi-a spus că e liber. Ne cunoșteam, am comunicat pe, așa cum o cheamă, pe Facebook, pe chestiile astea, dar nu s-au unit niciodată, adică de data asta am reușit să ne vedem. O să stau în ultimul rând, că măsura de la Alert TV, o să răspund și de povestea asta și o să pun niște întrebări de știință. Și cam asta a fost tot. Și la un moment dat, unul dintre colegii noștri a vrut să facă o glumă. Și a zis, spune un banc, spune o glumă, că bancul nu știa, spune-mi o glumă. Și ăsta a stat un pic și a zis, știi cum poți să faci un tâmpit să aștepte? Și ăla a zis, nu, îți spun mâine. Asta e paiu, dar în spate e un programator. Gata, vă las să... În regulă și încă ceva și într-adevăr începem. O să dau microfonul în minut domnului Lucian Cristian Oancea, care e un mare împătimit al minților desenate și orculeților în general, să spună despre ce vor. Când intrați sau când ieșiți, mai degrabă când ieșiți, vă recomand să vă faceți o fotografie sau să pozați afișul original de la Fuse Television. Și de asemenea, domnul Cazan are o colaborare cu editura Didactica Publishing House și a scos 2 cărți acolo. O să le aveți disponibile. Eu mă chinui de vreo 2 ani să obțin autograful, l-am obținut astăzi, așa că aveți și voi posibilitatea. La cele mai bune prețuri sunt cărțile din această parte a galaxiei. Vă mulțumesc foarte mult și poate în viitor citiți revista de science fiction a României, revista Zin, pe care o produc eu. Vă mulțumesc mult, vizionare plăcută! Madame, monsieur, la séance va commencer. Mulțumim mult! Plăcere! Dacă o să mai doriți autografe, chestii de genul ăsta, la sfârșit, o să mai rămânem un pic. Dacă dorește cineva cărți
de ale domnului Cazan, adică regizorului filmului de astăzi, îl avem aici și putem să obținem și autografe. Și alte întrebări sau mergem în sală? Haideți! Venind de undeva din galaxie, nava Argos gonește spre Pământ. Mulțumesc că ați venit astăzi, mulțumesc ANF, Arhivei Naționale de Filme, și mulțumesc de asemenea Cinematecii Eforie, de fiecare dată o gazdă deosebită. Am făcut un eveniment, poate o parte dintre voi ați fost, Bogdan cu siguranță a fost. Am făcut niște evenimente și cu Centenarul Gopo anul trecut. Anul ăsta se împlinesc 60 de ani pe 1 iulie, dacă nu mă înșel, 60 de ani de Animafilm. Au trecut 8 ani terestri de când Roxana și Alex au plecat de pe planeta natală într-o misiune de cercetare. Bun, venim în zilele noastre să vorbim un pic de Fiul Stelelor și îl invit pe maestru Cazan, dacă poate să vină un pic încoace. Încetișor, încetișor. Pe unicul nostru cosmonaut, domnul Prunariu. Și întrucât mie îmi place să-l contrazic pe Bogdan, de fiecare dată când îl prind, îl contrazic, doamna Duma este experta română în film de animație. În acest răstimp s-a născut fiul lor, Dan. Cum este să fii fiul stelelor, pe lângă ce o să vedeți în film, vă spun cum este să fii fiul stelelor. Oricum ai un sentiment unic când ajungi acolo în spațiul extraatmosferic. Devii din fiul locului tău natal, orașului, țării, continentului, devii fiul întregii planete, devii un cetățean universal, pentru că cuprinzi, nu numai cu privirea, dar și cu ochii minții, globul terestru ca o casă unică a noastră a tuturor și începi să înțelegi că toate lucrurile sunt atât de legate, atât de condiționate unele de altele pe Pământ, încât dacă nu le privești global, pierzi multe amănunte care pot fi definitorii în anumite situații. Primii pași pe care îi face micul pământean îl poartă în universul sutelor de aparate cu care este împânzită nava. Apropo, astronauții sunt cei care pleacă în spațiu cu un mijloc tehnic gândit și produs de americani. Și pe toți cosmonauții, care sunt cei cu mijlocul sovietic / rusesc, și a treia categorie sunt cei cu mijloacele chinezești. Made in China, taikonauți. În anul viitor va zbura și un indian cu mijloace proprii indiene. Deci va mai fi încă o categorie. Da. Dar ce vrea... contează atât de mult cu ce zbori, contează din ce zbori. Pentru că acum mulți ruși zboară cu Elon Musk. Și mulți americani zboară cu Soyuz-uri. Mulțumesc foarte mult, proiecție. Îmi pare rău că ne-am lungit. Dăm pice, dăm foc. Asta e o carte poștală scrisă de Picasso, semnată de el, de soția lui, de Sabartes, care e secretarul lui, și Frelard era un om care l-a ajutat. Îi scrie lui Maidan la Curier, care avea atelierul pe Montmartre și desenează Montmartre. E un desen Picasso semnat și că sunteți iubitori de artă și dacă aveți timp, la Cercul Militar Național, expoziția lui Valentin Tănase, ca să vă mai amintiți un pic din copilărie, povestiri istorice și toate chestiile astea. Cercul Militar Național? Da, Galeria Artelor, da, aia cea mare, este prima lui expoziție în 50 de ani de activitate, care o face pe ilustrație de carte și
benzi desenate. E în weekend acum? Este în weekend, e prezent. În majoritatea orelor e prezent. Dar o să vedeți inclusiv ilustrații originale de la povestiri istorice, inclusiv dacă e și îl întrebați, există o ilustrație care a picat la Dumitru Almaș, că era turcul prea mare în comparație cu Mihai Viteazu și alte chestii care vă vor aminti de copilărie. O să merg, da. De ce nu? Sâmbătă. Toate cele bune și sper să vă placă, un pic de nostalgie. Toate cele bune, să rămână! Bine, succes și vorbim când da, domnule, da? Sigur, da. Dumnezeu că mi-a dat această înclinație și că mi-a îngăduit să fac ceea ce fac și vă spun cu încredințare că de aici înainte tot în această direcție voi încerca și voi merge. Vă mulțumesc! Îmbrățișez, felicitări! Și bineînțeles autografe, cine dorește. Marțea Neagră a însemnat băgau ăștia un pachet legislativ nasol. Da? Până aici e super clar. În dimineața aia eram căcați la... Efectiv eram... Cu Roșia Montană? Da, cu Roșia Montană. Eram căcați la tot, da? Toți. Și vine băiatul ăsta la mine și îmi spune: bă, am o idee. Ce idee? Păi astăzi e ziua drepturilor omului. Și ce vrei să faci? Suntem o mână de oameni și să ocupăm avocarea poporului. Dacă ne deplasăm ca grup, jandarmeria se pregătea. S-a dat imediat ordin, bă, plecați pe căi diferite. Am mai mulți jandarmi care au venit la mine și mi-au spus: bă, băiatule, m-am îngreșat de când nu mai sunt marșurile de cu Roșia Montană, nota bene. Da, ăștia da. Și plus mai era faza aia cu împinsul, cu bătaia, cu datul la joale. De-astea, bine, astea sunt... Astea sunt. Lasă-mă că am avut un ochi vânăt la o bătălie de pe calea Victoriei. Nu, la de-astea nu mă bag, că totul e manipulat așa că nu. E complicat. Îți pot explica despre Roșia Montană din spatele cortinei multe. Nu mă refer la ruși, mă refer la orice se întâmplă. Orice se întâmplă, cineva trage niște sfări. Oricum ar fi, tot se trage sfări. Și tot piși la mijloc. Am învățat-o la Revoluție. Părerea mea este că peste 10-20 de ani îl vor expune fără probleme. Mă scot doar eu șoroabele că sunt periculoase. Ăsta, știi care a fost defectul lui? N-a avut de alea, găuri de vânt. Alex, du-le aici, te rog frumos, lângă gard, dacă poți, dacă nu le duc eu. Eu aș vrea să-l mișc de pe loc, să-l ducem încoace. Hai, dai, bag aici. Aici a fost murdar. Spre mine! Veniți un pic spre mine. Hai! Mai vezi pe undeva unde mai trebuie să insist?
Adevărat aviat. Dar de ce sunteți așa de bronzat? V-a scos aurul la treabă pe stradă? Florin? Bună ziua! Așa. V-a adus la cunoștință că dumneavoastră acum faceți o activitate de protest nedeclarată. Nu e o activitate de protest, din punctul meu de vedere. Din punctul meu de vedere, este o activitate de protest nedeclarată. Sunteți pasibil de contravenție. Iar eu v-am informat că nu este o activitate de protest. Din punctul dumneavoastră de vedere. Corect. Este o activitate nedeclarată. Ok, corect. Da? Vă rog frumos, m-am legitimat să prestați și dumneavoastră în ordine de identitate. Nu v-ați legitimat, v-ați prezentat. M-am prezentat. Deci, eu am o opinie. Dumneavoastră aveți o opinie, dacă ați fost atent de la început, am spus, respect că aveți o opinie, e diferită de a mea. Și eu v-am făcut recomandarea să mergem în partea aceea și... Mi-ați făcut această recomandare, eu nu am auzit. Și nu mi-ați făcut-o mie. Ați făcut-o către altcineva. Păi și nu avem cum să luăm personal pe fiecare. Am vorbit cu doamna Andy, care... Este o chestie nouă pe care o aflu. Dumneavoastră acum afirmați niște lucruri că le-ați spus grupului. Interesant. Da? Mulțumesc. Momentul cu care ați ajuns aici, a fost atenționat. Eu am fost atenționat. Da, din momentul în care ați ajuns aici. fost acolo în grup? În grup? Sub ce formă am fost atenționat? Mi s-a adus la cunoștință faptul că... Și eu v-am adus acum la cunoștință. La început ați văzut că am vorbit, v-am recomandat să mergeți pe partea cealaltă. Nu ați vorbit cu mine, nu m-ați informat pe mine. Da, repet. Da, acum dumneavoastră faceți o opinie, o respectăm. Da, da, da. Ai trecut-o și pe doamna, da? Nu știu, doamna. Am rugămintea să nu continuăm totuși. Să nu continuăm ce? Activitatea aceasta de protest pe care o consider. Un protest știți cum este definit în lege? Dacă nu știa colegul meu cum e definit în lege, nu v-ar fi spus că desfășurați. Deci dumneavoastră știți cum este definit un protest? Foarte bine, că nu mă văd. Bun, ok, atunci la judecătorie o să ne vedem. Da. Aoleu, aoleu. Să nu stea nedrept ca un dulap. Da. Păi nu, sunt acolo. Adu-mi și mie șapca dacă îți pot. Oricum îmi pun... Dacă vine ploaia... Da. Abia aștept ultima dată când au încercat să ne-o dea, mi-au spus avertisment scris. Nu, de la dosar penal până la urmă au primit un telefon, băieții, că ar fi bine să fie doar avertisment scris. Da, repet. Mă, anumite lucruri nu le repet nici, sunt pentru alt loc. Ce faci, mă, boss? Te salut o dată, de 2 ori și nu mă bagi în seamă. Acum când treceai pe aici, că pe VIP-uri... Nu te-am recunoscut. Eram setat. Ce s-a întâmplat aici? Păi am scăpat de păr. Știi că părul jap a zburat și a aterizat la tine. La mine, da. Da, mă, ce faci? Ieri a fost cu legitimări sau nu prea? Păi nu. Nu, ieri a fost chill, nu așa, acum... Păi dar nu, ăsta nu-i protest. Din punctul meu de vedere nu este protest. Este... E o clacă, da? Vedem dacă sosește un proces verbal sau mai multe. Am adus aici filme de animație și filme pentru copii care au marcat perioada anilor 70-80 în România. Cine n-a auzit de Cireșarii?
sau cine n-a auzit de Robinson Crusoe, anul ăsta, dacă nu mă înșel, da, pe 1 iulie se împlinesc 50 de ani de la premiera mondială a primului film de animație românesc de lungmetraj, Robinson Crusoe. Pe 1 iulie se împlinesc 60 de ani de la deschiderea și înființarea Animafilm. Așa. Și alaltăieri a fost centenarul Mati. Da. Care, pe 7. Da. Da. Deci ați vrut neapărat să-l vedeți. Acum asta e. Bineînțeles, am aplicat la cel mai important fan al lui Mihai Viteazu. Am încercat să dau de Oana Pelea, am încercat. Nu mi-a ieșit nimic, deci pe bune, n-am avut proiect care să se înfunde cum s-a înfundat digital. Nu știu, treaba e. Eu vorbeam de digitalizarea lui Mihai Viteazu și acum nu e digitalizat, că parcă l-am văzut. Este digitalizat, dar nu este făcut 4K și nu este Blu-ray, nu este Blu-ray ready din ceea ce știu eu. Și acum ajungem în partea asta, unde vreau să vă spun că niște americani foarte originali, între ghilimele, în gândire, etc., s-au gândit să digitalizeze filme românești. Și în momentul de față există 2 filme de animație făcute digital 4K, Blu-ray și lansate, da? Și apropo, oamenii n-au ieșit în pierdere. Da. Am recuperat niște storyboard-uri, care este, din punctul de vedere a benzilor desenate și în același timp a cinematografiei, lucru cel mai apropiat de bandă desenată în cinematografie. Și le-am recuperat de la un tip care afirmă că le-a găsit la recuperări de hârtie. Și erau originale și care, după părerea mea, sunt chestii de artă care ar trebui să fie la muzeu. Ce dracu, adică pe bun. Prima copertă care este expusă în mod public, un Pompiliu Dumitrescu, este expusă la Art Safari. Și am pus o poză pe net cu exponatul, care este revista și lângă este coperta. Și vine cineva și spune, eu am o Tia Pelț copertă de la Luminița. Ghiși ce am făcut în 24 de ore. Am dat niște telefoane și am făcut rost de o copertă de la Luminița, nu aia care mi-a arătat-o. De fapt, mai văzusem o copertă de Luminița de la Iurie Dari, în expoziția Iurie Dari, care a fost recent. Și între timp am făcut și rost de un Arici Păgănici, coperta originală, așa că trebuie să le pun odată în valoare. Așa, ce vreau să vă mai spun despre expoziția asta, eu să fac un muzeu, nu știu, a posterilor, a anticipații, la ce vrei tu, da? Și lucrurile la care țin, eu sunt doar un custode. Aș prefera să aparțină statului, să le știu într-un loc bine și să stea bine. Nu, numai dacă le donez unui muzeu. Spațiu în care eu vreau cu adevărat să-mi desfășor activitatea este partea a doua care trebuie renovată, adică turnată șapă, văruit, tot ce trebuie, este partea asta care este închisă. Din ce cauză? Pe acolo trec mai puține țevi, riscul de inundații și de chestii de genul acesta este mai redus. Și s-a făcut test de umiditate, test de rezistență, test de ce vrei. S-au făcut toate testele și apa era ok. Deci era în parametrii care celor de la epoxilică trebuia să le dea ce trebuie. Le-a dat. Nu e perfect, dar e bine. Eu sunt mulțumit. A fost frumos. A venit și altfel de lume, știi, care n-am mai văzut-o pe la vernisaj. Băi, nu, eu pe bune, chiar nu mă așteptam, a fost o selecție de lume, da. A venit Striber. A venit domnul Andrei Cherește, compozitorul, prietenul meu. M-a bucurat tare să-l văd și pe el și mulți alți prieteni.
A fost bine. Și necunoscuți. Care... Măi, vernisajul înseamnă să vezi în afara atelierului. Câtă lume urcă pe aici? Cred că sunt puțin, dar le place, da. Așa, deci cum îți spuneam, sunt doar 4 gropi. 1, 2, 3, 4. Și aia e finish? Nu. Nu. La asta și la asta mai lucrez. Aia mai am pe partea de pictură. Ăsta e în lucru. Țoca-toca. La spart de lucru, fac culori. Și la ăsta o să continui cu piatră mică, așa știi, să ia să fie. Lângă aia mare. Da. Trebuie să fie titlul filmului acolo. Trebuie să fie afiș. Da, și trebuie să fie GoPro. Adică film realizat de GoPro sau film regizat de GoPro sau whatever. Adică sunt la afișele de film sunt niște, cum să spun, niște lucruri care trebuie să fie. Da. Da, bă, eu zic că o să iasă frumos. Și titlul filmului e extraordinar și abia aștept să văd filmul. Că nu mi-aduc aminte, s-ar putea să-l fi văzut în copilărie. Știi? Dar știi care m-a lovit pe mine? E de vânzare. Cele 2 semne solare, aducătoare de noroc, care acum 5.000 de ani la aici, cu pământurile noastre, strămoșii, nu strămoșii, Strămoșii, nu strămoșii, care erau că și pe mine ăsta e un pic hipnotic, știi? Că mă uit la el, mă atrage cu privirea așa. Și te lovești. Și ăsta a fost lucrat cum trebuie, știi, pe negativ. Bă, toate sunt lucrate cum trebuie. Pe mine mă entuziasmează și cel. Ăsta l-am lucrat pozitiv. Ăsta e pe negativ, adică invers, da? Și lipiciu a fost cu pap, adică cu făină, cu apă, cu de-astea, știi? Și pui în pap de ăla, o lipești pe hârtie, cu tare, nu știu ce. L-ai terminat, i-ai dat cu măzgâz, pac, l-ai întors pe pap. Câte lucruri vrei să faci în expoziția asta? Eu vreau multe, dar acum să vedem. Dacă spațiul îmi permite, lasă-mă să nu-ți pun spațiu. Nu mă interesează secretele de artiști. Și doamna galeristă, când a venit, a văzut, i-a plăcut și a zis că ar vrea să facem așa. Cât mai mici posibil. Da, păi dacă pun piatră așa, în primul rând că faci lucrarea de 2 tone. Și dacă pui așa, e și, știi? 20 de kg. Da, dar ideea e că vezi tu materialul ăla, îl pui așa, ocupi puțin loc, știi? Plus că n-ai detalii. Aici ai și detalii și dintr-o piatră din aia acoperi mai mult. Mersi, scuze că te-am călcat. Ai văzut că ți-am spus că nu te țin mult. Băi, panică, eu da, că nu, dacă știu că vin, eu nu mai, că vin la atelier. Și după aia, dacă e stabilit din timp, merge și în altă parte. Bine, ai grijă de tine. Da. Pa, pa. Hai că nu te mănâncă câinii, băi. Pe mine?